Ce nu, ăsta. Da. Cornele, parcă văd că vine una acum. Acum zice, Cornel! Vine să pară de acolo! Deci tot. A făcut o săgeată, mă. Te... Dani, care să fac? De fapt, asta se poate dea la vreuna. Să fac cu partea asta. Să să zic că ești afară, că am făcut tot surprize. Și cum te băi geam, unde ești? Și eu pe partea la altă. Și că... Trebuie să fie pe partea aia, mă, să vadă. Da, mă, e de acolo, că e din A3. Și a făcut la vreuna. Unde sunt? A, da, unul, acolo. Cornele, ce-mi bani aici, mai? Mamă, Cornel! Unde astea bani? Ce, mă? Unde astea bani cu botul? Păi am făcut, când. Și ăla ce acolo în pistă? Ce pula mea e ăla mai jos? Bă, dar care, mă? Care fată? Aia la 1 sau aia la 2? Că ai mai multe. Trebuia să fac un pula mea un bă. Trebuia să fie o care zăpadă, bă, pentru